Bine, asta e doar un dulap. Te ajută, Vlăduț? Ce crezi? O să te ajut și eu. Pa, fata, am uitat. Era în dulapul meu, înțelegi? Dar toată lumea a uitat. Ce să te pupi și pe tine? Toată lumea. Îți place? Care mai e timbresi? Da, care mai e timbresi? Păi ia vezi. Uite la ea, mai faci și figuri, mă? Faci și figuri? Vine să pui aia, mă, încălzit. Te uita la sunata aia, mai faci și figuri. Ce ai zis? Adică după ce că ai zis tu cu pupii, ea mai face și figuri, da. Nu e rușin. Da. Păi odată în viață te pe o Vlăduț. Exact. După exact. Că chiar așa... Ia, bă. Ia, bă. Chiar așa de simplu, mă. Ia, uitați, eu nici n-aș mai fi comentat. Eu i-aș fi zis, pupă-mă, Vlăduț. Hei, ce crezi? Uite o brichetă. Și bine că i-am trimis să le ia acasă. Dar asta se intră la apă? Nu. Nu mi-a intrat. Nu, ți se pare. Da, unde? Ca să pună ea până la ea. Păi, dar normal că nu-ți vine. Că nu sunt înaltă. Cred că din pas care să vine, nu cred că este mai mult. Nu, la alea gravide. Vorbi și el, mai să înțelege eu. O rupă care ești. Și am văzut la pude și iată-mi femei. Femei serioase astea. Al de Nicolet. Ai văzut? Se prinde lumea când vine bărbat. Dă și tricoul alb acolo, ce caut tricoul alb? Scos tot și de acolo de sus. Ce-i numele? Că o să fac și acolo. Da. Ați spălat? Nu, dar stau în casă, ce să fac? Și ați scris erau pantalonii mei, dacă... Da. Nu sunt încă un băiat. Da, dacă i-a plăcut, îi lasă. Tot ți-a plăcut, ție zic, las. Astea vin așa de acasă? Dă-le și pe alea de acolo. Ce să spun? Pungile alea, sacoșile alea, ce-ai pus? Deci ai de la sus, într-o pui deoparte, da? Ca să le luăm, să încep să le luăm în emisiune. Păi aia trebuia să-i pui pe omul ăla. Înțeală? Da, asta trebuie să-i pui pe omul ăla. Pe ăsta?